Alo, da. Birou de mișcare. Trenul de Craiova are 382 de minute întârziere. Noroc. Vă salut. Să trăiți. Pot să vă întreb ceva? Întrebați și eu vă răspund. Dacă ar fi să plec pe Valea Prahovei. Dumneavoastră plecați și eu vă urez drum bun. Păi dar cu ce plec? Păi dacă ați venit la mine cu trenul, nu? Asta e bine. Și când pleacă? Păi dimineața, după amiaza, seara. Asta e bine. Dimineața pleacă de vreme? Da, aveți unul la 0425. Bă, e prea de vreme. Am să un greu. Ce pățeam în armată până mă scula aia cu talanga. Am altul la ce ore? La unde vreți să mergeți? La Timiș. Timișul de sus sau Timișul de jos? Nu contează. Mă așteaptă prieteni în gară. Păi vreau să vă... Da. Sosește la 423 pe linia a 4-a. Păi vreau să vă explic că nu toate... Grevă. Dom'le, vreau să vă explic că nu toate trenurile opresc în gară la Timiș. De ce nu oprește? N-are gară? Ba, are gară, dar așa e mersul trenurilor. Și ăia care așteaptă, știe că nu oprești? Sigur că da. De unde știi? Păi consultă mersul trenurilor, mă întreabă pe mine? Și mata știi? Păi sigur că știu. Te întreb la informații? Păi cum o să întreb la informații când eu sunt informațiile, domnule? După mine! Ce, ai dragi pe tine? Nu, domnule, dar dacă mă tot înnebunește... Ia mâna! Ce ne-ai, Dom'le, te-ai necat! Dom'le, ce ai? Uite! Hai, necălă! Mi s-a pus frâna. Și cât costă? Ce să coste? Biletul. Păi depinde cu ce mergeți. Cu trenul. Păi știu, dar cu care? Cu personalul, cu acceleratul, cu rapidul. E mai multe? Păi sigur că da. Și acceleratul e mai scump. De ce? Nu merge tot acolo? Ba, merge tot acolo, dar merge mai repede. Nu nimic. Să meargă mai încet. Eu nu mă grăbesc. Dacă nu mă grăbesc, face reducere? Nu se fac reducere. Dar la copii face reducere? Da! Mata, ai copii? Am! Câte bucăți? 10! 10? Când ai mai avut timp să stai la ghișeu? Domnule, nătărește toate mințile? Noi suntem aici o instituție de stat! Ce crezi că... Ei! Ce-mi trebuia mie de timp? Ăsta care pleacă, e tren electric? Da. Și e mai bine să fie electric? Da. Asta mă gândeam și eu. De ce e mai bine să fie electric? De aia! Domnule! Domnule dumneata! Vrei să mă bagi în spitalul de nebuni? Vii aici! Mă nebunești de cap!
Crezi că e un apel? Crezi că răsești o ființă? Vii și fac. Gândește-te că n-am avut părinți. Ah, ești din Floricele? Auzi? Te-ai descurcat greu în viață? Cu dumneata mă descurc mai greu. Spuneai că vrei să pleci la Timiș. Eu nu prin nicăieri. Aștept pe fratele meu de la Craiova. Trenul de Craiova are 382 de minute întârziere. Păi de-aia n-aveam ce face și am stat de vorbă cu dumneata. Mamă! M-ai găsit, mă bine, da? Marș de aici. Asta e Dinemache.